Salutare prieteni, avem aici o cutie primită de la staycanning.com. În ea este o unitate radio cu Android. Unitatea rulează Android 8.1, are procesor quad-core, 16 GB memorie pentru aplicații, 2 GB memorie RAM. Să vedem ce se află în cutie. Avem un card de garanție, un manual de utilizare pentru interfața Android 8.1 și aici încă câteva hârtii de la Seikane. Unitatea vine bine ambalată în cutie, sunt protejate foarte bine toate accesoriile. Să vedem ce avem aici. În primul rând găsim un adaptor la antena originală a mașinii. O interfață de comunicare CAN bus, practic aceasta preia anumite date din computerul de bord și le transmite către unitatea Android, iar prin intermediul unor aplicații dedicate putem vedea, cum spuneam, diferite date din computerul de bord. Avem două tipuri de cabluri de alimentare, pe două standarde. Totodată pe acest cablu de alimentare se găsește și mufa de conectare a unității CAN bus. Iată și cea de-a doua mufă, este și mufa care o vom folosi pe un Volkswagen Golf 6. Și pe aceasta este prezentă mufa de conectare a interfeței CAN bus. Aici avem două antene. Una este antena pentru semnal wireless, ce se va monta într-un conector în spatele unității, iar cea de-a doua este antena pentru semnal GPS. Include și o bandă dublu adezivă pentru o montare cât mai bună. Mai avem încă o pungă cu multe cabluri. Se pare că sunt cabluri USB aici. Avem un cablu combo, aș putea spune, la care se conectează un microfon extern și un port USB. Încă două cabluri USB. În total avem 3 conexiuni USB pe această unitate. Și aici sunt un cablu cu mai multe porturi RCA. În general sunt ieșiri audio pentru subwoofer, pentru conexiuni către amplificator, față, spate, stânga, dreapta. Acum să vedem piesa de rezistență. Unitatea Android. Așa cum spuneam, beneficiază de 2 GB de RAM, memorie RAM și 16 GB pentru aplicații. Pe capacul superior avem o diagramă cu conexiunile ce se găsesc în spate. În spate avem o conexiune principală care este protejată de o siguranță de 15 A, două porturi USB, mufa de conectare a GPS-ului, mufa de conectare a cablurilor RCA, mufa pentru antenă și mufa pentru Wi-Fi. În panoul din față găsim un microfon, câteva butoane tactile, Power On-Off, Home, Back, volum plus și minus și un buton de reset pentru cazul în care se blochează unitatea. Panelul are o diagonală de 9 inch și o tehnologie IPS ce ar trebui să asigure o vizibilitate bună din orice unghi. Urmează acum să conectăm
de fiecare cablu și antenă în parte. Aici conectăm antena wireless. După aceea conectăm mufa ce conține cablurile RCA. Aici avem mufa combo pentru microfonul extern și pentru cablu USB. Mufa ce conține cablurile audio de ieșire spre box, respectiv cablurile de alimentare și firele de semnal pentru CAN bus. Conectăm cablurile USB. Antena de GPS. Și a mai rămas antena radio. De asemenea, punem și decodorul CAN bus. Acum urmează să o conectez la o sursă de curent de 12V, curent continuu 12V, și să pornim unitatea. Iată aici ecranul de butare cu logo-ul Seikane. Avem câteva aplicații preinstalate, bineînțeles aplicație de radio FM, Bluetooth pentru hands-free, GPS test, avem Google Play instalat, foarte important, avem și aplicația de iGo, iar aici este aplicația ce ne arată diferite date primite din computerul de bord al mașinii. Urmează să facem un montaj pe un Golf 6.